Hai Vlad de A. Saltar lume, sunt Zero, aș juca în CSGO competitiv cu doi idioți. Are Mă rog. și la rang 3 și se laudă. Excelin numai un idiot. Adică Vlad. Nu. Bă, nu, ăsta nu m-a văzut, ce prost. Cuțit! Fuck. L-am luat cu cuțitul, bă. Să-mi bară ăștia. Mersi de... Da, nu cred că o să dau prea multe kill-uri. Fiindcă eu într-un meci maxim 10 kill-uri dau. Bă, bă, 2-0 și un dat. Mă rămas un fraier. Fuck. Lasă să dezamaseze. Trei cu 0. Degeaba, că tot pe ultimul o să ajungi. Bă, mai câștig o rundă și iau medalie. Bravo. Minți! Cine are bani de AVP? Mă, da. Din a doua rundă am AVP. Ai o cizmă. A. Da, stai că eu merg pe aici. Ca să văd dacă pot să aduc acolo. Stai sus unde nu vezi, ai zero vizibilitate, mișto. Gurița! Ta-ta-ta. Îmi place că echipa lor se cam duce B și noi mergem. E cimentat pe ușă. Da, știu. Bravo. Straight time. Mamă, cât de prost. Fac și iar mai fac. E unul acolo sus, dar l-am ratat. Dă și mie cameră cât plantez. Nu? Vezi că e unul. Unde? Uite, l-ai ieșit. Ah, shit, mersi. L-ai luat? Nu! M-a luat. Da, cu pistolul, că e varză. Ce? Cu pistolul. E varză ăla? Îmi place ce vine din holy. L-a luat AVP-ul tău. Nu mai contează. Nu mai e. Nu! Bă, și nici nu plantează. Au că unul vă nu taci. Ăla are poză cu Fnatic de la ei. E cel mai bun din noi. Bă, nebunul nu trebuie 2 secunde. Bă, ești bun. Rect. Rect. Bine, Mi-a mă. plăcut asta și ție ți-a plăcut. Tuturor. Tot aplantez. E tot alege. Mamă. Trebuie să-mi schimb, Îmi bă, place scorul lui Alin. 1-1-1. lol. Bă, trebuie să-mi schimb neapărat mousepad-ul. Sau poate mouse-ul. Nu mousepad-ul, că e prea mic. Bă, vedeți că e imediat bucur. Nu mai e. Îmi place că nu mai am bomba. Ceea ce Îmi place e că ciudat tu și nu- mai... Că ăsta în spate sau că ce? Nu, Yep. că nu mă aturez la glumele tale. Bă, și mai ai și un râs de la de capră Ai- drogată. Borcanul fericit. E, m-a luat. L-am luat pe primul. Ah, shit. Ultimul. O să ai pus după cutile alea. Ăla e, mă. Dar mă duc să plantez. E timp de plan. Tău. Nu? Din- Dar eu încă mai am bomba și îmi place. Încă tot o ai, mă? Da, tot eu am. Deci la începutul meciului numai eu am bomba. Haide, mi-am luat pe 90 pentru straight time. Și eu. Orni boy stă în crouch. Uite-te la ăsta doi. Bă, zici că vor să se fută ai naibii. Tu Am pe aici. Uța. Ne așteaptă. Bă, în sfârșit eu nu mai sunt verde. Da, sunt și eu galben. Nu mai sunt portocaliu. Ne așteaptă. Unde? E Gata. prost la care a dat flash-ul.
Bine, Vlad. Nu, a dat bine flash cineva a dat. Eu l-am dat. Da, dar numai că eu eram sus și... Bă, tu ai fost prost că l-ai luat. Fiecare câte un kill, înaintăm. Exact. Easy. Bă, eu era să trag în Vlad. Lasă-mă să plantez aici. Plantează. Eu stau aici în spate. Stai, dăm puțin cover. Eu țin asta sus. Am scris A în loc de Ez. Stai. Ez. Poate ne-ai acum toată echipa. Da. Uite, l-am văzut pe cârnat. Nu mai e. A luat și la stânță, ca toți. În Nu afară... mai Bertino ăla. Am 6-1, yeah! Am bomba, hai, dăm asalt să o pun. Arunc, rog! No! Dă-mi 1000! O pun! Bine. Tot merg. Și eu. Pe 90 A, jos, da? Da. Păi nu că pe sus. Hai, eu merg pe sus. Nu, că te așteaptă ea direct acolo, eu nu. Fii atent. Intri ca bossul, mai întâi flash-ul. Nu știu ce. Care l-am luat eu, bravo! Bravo, Vlad, bravo! Și ce, l-am dat perfect. Da, bine. La Rachel. Aia mi-a ciortit kill-ul, țăranul. Sunt doi, vezi. Din cauza ta. Hai să Din cauza lui Vlad, bă, că el stă după perete. Hai, mori odată. îl vedem pe Dinamo cum dă kill-uri. Aha. Vezi mai unul. Unde? Vedeți profilul lui de rank 10, că e mare baștan. Mai Cu silver 4. Da, cu medalie silver. Nu, Eu ți-am zis că mai e. Ce făceai, mă, cu bombelele alea? Scoteai... Am rămas doi proști care joacă cuțitele. Amândoi. Horny Boy îl cheamă. Ăștia văd cum noi facem toată treaba și facem easy win. Ce prost! Ce prost! Bot kick? nu, Da. mă, nu, lasă decât să jucăm. Cu doi boți. Bă, botul măcar ar trage. Da, exact. Botul măcar ar trage. Dacă Bă. nu ia bomba și nu plantează sau nu ia pe ăla, eu dau click. Bă, Vlade, Ok. acum 20 de persoane o să afle ce nubi avem în echipă pe CSGO. Ce prost! Să mor tu. Asta e care? Ce prost e, bă! Stai, dăm kick la amândoi. Exact. Lui Veterino mai întâi că e handic rău. E handic rău. Gata, dă-i și eu îi dau da. Și o dau Păi tu, da. dau eu. Că am dat tot unul de kick-uri aici, poate îmi dă. Aoleu, doamne. Cum, veteran îl cheamă, nu? Veterino pisic Da, cu da, de... da. Veterino de sconx de pisic de veveriță de... Stai, Și încă unul da. am dat. Și ăla, și unul a dat nu. Și îți zic eu cine a dat. Am capatul ăla. Prietenul lui Horny, voi, cel mai bun nume din lume, Horny. Extra Horny. Puradelul cu cornițe. Eu am spart ghivecele, că nu mă simt bine dacă nu sunt spart. Nu mai joci până 90 spray to win? Intră băiatul. A plantat o B. Și noi am atacat au. Da, știu. Handicapați. Noi Hai, sau da. ei? Ei. Noi stăm curățim. Curățim, da. A, uite. Ce prost! Uite așa pierdem tot din cauza lor, frate. Nu mai am eu bomba. Bă, și se mai... Și Bă, nu, mult... îi omorâm dacă au bomba și gata. Nu, da, dar și Nu. eu kick pentru Păi ăștia. nu, dar le dăm unul câte un glonț. Că facem noi să și ia kick. Da. Am un flash. Mamă, dar s-a handicapat stare. Vezi că e unul acolo în dreapta ta, cred. Nu e. Trage în mine. Hai, omoară-mă. Haide. Ce? Veterino, de la mine. Fuck! Stai. Nu știu ce. Erau doi plus Veterino. Bineînțeles. Da. Da. Și tu. Alin. Eu, bă, eu acum vreau să-i dau eu vot. Adică
Mama are rank 8, la ce te poți aștepta, frate, la rank 8? La multe, că eu am rank 3. N-ai făcut 4? Acum azi fac. Da, și vezi după meciul ăsta este. Că radiază radiatorul. Îi radiază radiatorul. Ui. Oh, Mamă, și meciul era așa de ușor, îl câștigam. ez. O jucat bine, Biglo, dar tot timpul. Nu te bă, frate, am... Bă, nu te fute singur. Ce bun e. Cine are bomba? Nu știu, mi-am luat AVP-ul. Mi-am luat pe 90, pe 250 ruși. Cine are, frate, bomba? A, unul dintre ei, ca proștii. Hai să vedem unde se duce. Ăștia se duc pe sus. Pentru că eu am AVP, am VP-ul ăsta. Și ăștia vin pe jos și omor. O să pălesc. S-a dat și un... Doamne, cine a dat alea două? Flash-ul meu și pe asta. Da, super. Mergeți pe sus, vedeți că vin pe la spate și vă luați toți. Nicu merge cu spatele la tine. Ce prost. Vrea să mă blocheze, dar nu știu. Te-a blocat. E, și n-ai Bă, poți să-l omori. Cum? Mureș. Poți să-l omori, fiindcă trebuie să dai 3 kill-uri ca să-ți dea bani. M-a bătut banana. M-a făcut banana și mi-a... Ai, frate, ce ușor era meciul. Bă, ar fi... Uite, de asta nu e bine să fie CSGO-ul la reducere. Că și l-au toți rușii ăștia handicapați. Ăsta joc cu citul. Mă, dați-mi Bă, kick. Ce? Dați-mi kick. Dau eu. Ce? Bă, dar de data să-i dau Eu după... dau nu. Am bomba. Și merg B, haideți B. Da, dați da. Gata. Mi-am făcut treaba. Bă, ai bani o săptămână. Da, am. Ești prost. Asta e, nu mai joc cu ăștia. Și vezi, acum câștigăm meciul. Câștigați, nu mă interesează. Am luat bani o săptămână. O să vă fac și pe voi să faceți la fel. Nu ne faci. Deja l-am luat pe unul. Vezi că mai e unul aici, Aline. M-a luat deja. Bă, actually eu aș opri filmarea. Nu, pornește. Lasă. Ți-a... Am plantat bomba. Horny boy, cât de retarded poate fi copilul ăsta. Taci, mă, că a dat un kill. Dar vin toți pe sus. Hai, nu-i zic nimica, că știe ce face. Bine, boss. Eu vreau să zic cine îmi controlează corpul, dar am uitat că e cu câteva secunde înainte, după. Azi în urmă. A, tu dai watch acum. Aha. Bă, ăsta e prost. Stă și fuge, chiar dacă i-a dat incendiarii. E tare. De data asta, bă, Eu dacă mi-au bani, ce mai joc ei de ea? sex în single player. Ce? Da, avea să văd ce mișto. Bă, vino cu mine, dă-mă... Deci am stat cu țintaci, am pus-o fix pe căpău. Unde vrei? 3, Nu știu, 2, A sau B, unde merem? Haide Da. pe mine, Gata. și mergem, a. L-am Ok. stat. Bă, am meritat tot. M-am uitat. Dar n-a meritat, e că ești fraier că ți-ai luat bani 7 zile. Și ce da? 7 zile ce faci? Stai și freci menta. Mă doare, joc loc. Nici mentă n-ai. La joacă LOL, aia ne apucăm de Dota. Dota e pentru fetițe, bă. Ba Ba nu, nu. e mult mai șmecher. E super greu Dota față de LOL. Vezi că e unul acolo, pune la... LOL e floare la ureche față de Dota. Eu îi spun că e unul acolo, el se duce. Bă!
Da, nu știu, cred că o să-mi pun Dota la descărcare până la... Dar jucăm GTA 5, man. Da, mă, GTA 5. O săptămână întreagă GTA 5. Și joc și multiplayer. Și joc și eu cu tine, că o luăm de la 0, că și tu ai tot așa. Da, exact. Nu, eu am level 2. Ah. Stai, știi că eu mi-am făcut con nou. Și ce fac și eu? Faci nu poți. Te dă direct cu level 15 ce te misiune secundare. Ah. Adică până să poți să joci, să jefuiești magazinul, să te îmbraci, te dă level 2. Nu, te dă 5, pardon. Ah. Bă, o să joc deathmatch. O să joc un casual, vedem noi. Demolition. Demolition, Arms Race, orice. Hai că veterinor plantează. Incredibil. Mai unul care are ca un homeless calton. Da, Nu. dar nu e redenumit homeless, mâncă. Nu, da, E doar Atomic Ally. Da. Dar stai să vedem. Ăsta e prost și aruncă armele în continuu, să vadă cum le arunci. E handicapat, mă, tu nu ce cam. Da, îl omor și-o în care. Nu avem cum își trag în el. Că chiar dacă câștigați sau pierdeți pentru mine, am meritat. Fac o pauză de o săptămână, știi după aia cum intră? Ma. Ba, da. Hai, colon. Măcar. Una. A luat-o, bă, ce zici, fucking nobis? Alin care pe uite, nu, în afară de băi. Stai că și eu mi-au asta și eu mor prin bază. AVP și Deagle, să le arăt ce Deagle și ce AVP șmecheram. Dacă o să continui tot așa, o să-i ajung cu recordul. Îl ventilez eu pe veterino, tu ia-l pe horny. Bine că mai e pe mine! În crucea papagalului, mătii, bine că mai e pe mine! Bă, Tot aia doi au rămas. bă, eu acum inventez înjurături în puii mei. Crucea papagalului, mătii. Ia. Stai să-l găsesc până acum. Stai că l omor pe ăsta din spatele meu. L-am mai omorât pe unul? Ia, Unul vezi că... trebuie să mai omorâm eu, mă, toată echipa. Și așa fac țiganii noștri în timp. Uite-te echipa lor 0 cu 9, 2 cu 7, Dar am luat și pe unul cu AVP. 6 cu 9, 10 cu 9 simt că ai bun și 11. Primele două locuri sunt bun la ei. Adică cu scoabe și șmechere, adică decente, știi? Hai, l-am omorât pe ăla. 1v2 craci. E, dai la buci. Cu degetul. Ia, uite-l. Ce Stai că unul mai omor. Am 5500 fix cât să-mi iau AVP și să omor pe cineva în bază. No sound confirm. Da, nu joc la sunet. Nu, n-am. Uite ce frumos l-a făcut pe prost. Eu? Nu, aici, runda aia. L-a făcut și pe al doilea și a băut ca băbâi bomba. La runda 10. Bă! Măta! Ai murit? Să-și pula, de ce dracu a murit? Bă, eu am o zi. Bă, ci că m-am sinucis singur. Cum de... Dar o săptămână am. Și ți-a dat și ție bani? Da. Bravo, vezi că dau păsește meciul și bag Dota la descărcat, baci tu cum ne? Da, dar stai să spun. O rugite. Joc. 6 zile, 23 de ore și 59 de minute. Ce nu bă? Mai știi cum ai la cu bani. Ce mi-am meritat? Bă, acum ăsta joacă cu SSG-ul tău. Doar undeva. Da, fiindcă am skin, el n-are bani de skin. Și Horny Boy joacă cu SSG-ul meu. Wow, bă, dar aceste nume îmi plac 100%. Sunt super șmecheri. Bag și-o Dota, chiar am chef de un LOL, dar de Dota, zis de Dota. Ai chef de LOL, dar jucăm Dota. Logic. Da, bă, îți ești tu Dota? Alin să-și ia Dota, nu prea cred. Ăla abia și-a luat LOL-ul și nu-i plăcea atât de mult. Și Dota e mai greu decât LOL. Bă, LOL-ul ăla încă l-am instalat, trebuie să fac niște update-uri, nu-i problemă, dar m-am cam plictisit de LOL, m-am jucat în continuu. Dota pare șmecher, l-am Dota. Și sunt Silver 4, dar nici le 5. Mi-am Stai, luat bani, mă, bă, gata, mi-am luat bani. Da, dar ți-ai luat o zi. Aha. E,